Salută lumea, eu sunt Andrei, sunt un din vlog. Stai pictorii să dăm pauză. Un an din nou! Eu sunt Andrei, din câte vedeți aici avem un serviciu. Ei! Da, el este Tony. Stați, am făcut camera prost, super. O să prăjim ceva la cuptorul cu mic. Pizza. Pe pizza! Am comandat eu o pizza cu ăsta micu. Și ne prăjim o pizza. Hai să închidem asta. Stai. Pizza va fi caldă și vom mânca pizza. Sunt la casa lui ăsta micu, Tony. Da, de-abia am venit ca de acum o oră. Uite, se vede pizza? Cred că se vede pizza. Ei, nu se vede Va fi suculentă. Sucu. Da, și ăsta micu a vrut și a făcut ceva. Un sandwich. I-a spus, mă, hai, gata. Yes, boy, yes! Uitați pizza noastră. Frige, bă. Ei, frigera! Nu frige. Deci, uitați. Pizza. Eu încep cu prima felie. Uitați-o. O să punem așa. Și să-i facem farsul ăsta micu să-i comandă pizza. Da, și mai ceva. Cam atât cu vlogul de azi. Să știi că... Cam atât cu vlogul de azi. Nu uitați să apăsați like, share sau subscribe. Stai, să știi că am auzit ce ai spus. Nu uitați să apăsați de like, share sau subscribe și pa, pa, apărați-vă la canalul meu.